Salutare, oameni buni, și bine ați revenit la un nou episod în exclusivitate. Astăzi, înaintea lansării oficiale, am reușit să văd Realme GT, unul din terminalele de tipul Flagship Killer, care se lansează zilele astea în România. Este genul ăla care a furat rețeta Poco, adică are procesorul de top, Snapdragon 888, are ecran bun, baterie bună, camere foto bune, totul ok, la 2500 de lei în varianta de bază. Vrea să ofere tot ce ai pe flagship, dar la un nivel de preț bun. Într-adevăr, nu sunt celelalte specificații extraordinare, dar are stocare UFS 3.1 de flagship, are baterie mare cu încărcare rapidă, cea mai rapidă la acest nivel de preț, 65W, și cameră de 64 de megapixeli, restul senzorilor fiind destul de ok. Există competiție la acest nivel de preț, adică nu este singurul terminal de ăsta la 2500 bine dotat, însă ceilalți au optat pentru un procesor mai ieftin și bazat pe tehnologia de anul trecut, pe Snapdragon 870, care este un 865 tunat. Ăștia au preferat să pună Snapdragon 888 la acest nivel de preț, fiind practic cel mai ieftin terminal de tipul flagship cu Snapdragon 888. Restul sunt acum ceva mai sus, inclusiv Mi 11, inclusiv ROG Phone sau Zenfone 8 sau terminale care au procesorul Snapdragon 888, cel de top. V-am zis, alți competitori, cum este Motorola sau cum este Vivo, care au un terminal similar, a optat pentru 870, fiind un procesor relativ mai ieftin din punct de vedere al costurilor. Dar Realme a vrut să meargă cu procesor de top la preț bun. Mi-au trimis și mașinuța asta pentru că GT este inspirat de la Fordul GT. O mașină foarte mișto pentru cei pasionați de viteză. Și au profitat de ocazia asta să se asocieze un pic cu brandul și să aibă ideea asta în spate de viteză maximă, adică procesor de top, stocare de top, totul se mișcă cu viteză maximă pe telefon. Este foarte bine că avem multe terminale la acest nivel de preț. Gândiți-vă că înainte flagship-urile erau 1000 de euro și sunt multe branduri care au crescut și au trecut dincolo de 1000 de euro. Și cu toate acestea avem un terminal la 500 de euro care face cam tot ce fac celelalte foarte scumpe. Astăzi o să o scoatem din cutie, ne uităm la el cum arată și ce pun în cutiuța lui și după aceea o să fac toate testele pe el și să le încarc în continuarea clipului ca și cum totul s-ar fi întâmplat în aceeași zi. Găsiți în descriere și variantele, sunt două versiuni, una cu 8 GB de RAM și 128 de stocare care costă 2500 și una cu 12 GB de RAM, 256 de stocare care costă 2800. Ideea, vă recomand ca și la celelalte modele, cea cu stocare mai mare, pentru că nu conține card de memorie. Există și o ofertă specială în perioada 15 iunie, 27 iunie. Cei care comandă telefonul primesc gratuit un ceas Realme Watch S, care este destul de interesant. Bineînțeles, în limita stocurilor disponibile și doar la partenerii Realme, la alte magazine nu. Haideți să scoatem din cutie să vedem ce și cum și după aceea vedem la final testele și concluziile trase după testul realizat cu el. Ok, haideți să scoatem ăsta din cutiuță. Vedem deja o grămadă de reclame. Snapdragon 888, 65W încărcare, 120 Super AMOLED, cameră Sony de 64 de megapixel și toate celelalte despre care am tot vorbit. Dar, na, unii simt nevoia să scoată în evidență toate aceste detalii ca să se vadă mai bine. Și în plus de asta, nu știu dacă observați, este o cutie mult mai mare decât una obișnuită de telefon, adică oamenii vor să arate că nu au făcut deloc economie când a venit vorba de acest telefon. Am o versiune de 8 GB de RAM și 128 de stocare internă, este arhi suficient, v-am zis. Vă recomand și cea cu stocare mare pentru că nu are card. Capacul ăsta zici că a fost sudat, așa e. Welcome to the Realme family. O prezentare interesantă.
Avem uneata de sim aici și bineînțeles că avem o husă. Au făcut pe dimensiunea asta tocmai ca să aibă mai multe compartimente, au și husă aici. Am nimerit bineînțeles un ăsta pe gri așa, nu? Ba nu, are și albastru. Ia. A fost păcălit de plasticul ăsta. Are albastru pe spate, arată foarte bine. Care schimbă nuanța în funcție de cum cade lumina. Interesant. O să-i dau drumul și ne mai uităm în cutiuță mai departe. Ia să vedem. Un încărcător Super Dart, ăsta de 65W. O să-i pun eu adaptor, nu e asta o problemă. Și partea de cablu USB Type-C este un cablu cu două mufe USB Type-C, USB Type-C. În ambele capete. Ok, dau astea la o parte. Și avem pornirea normală. Nu vreau să trimit date. Deocamdată îi dau skip. Are un mod de care selectează Wi-Fi-ul cel mai bun în mod automat. E util ăsta, dar nu o să-i dau acum. Nu vreau nici date de... Așa, later. Ah, stai că m-a păcălit aici, a bifat ceva. Ah, aici era update. Next și welcome, foarte rapid. Și haideți să vedem ce avem. Avem aplicațiile Google, cu toate astea Google în prim plan. Recorder, compas, calculator ăsta de copiat, clone phone, screen lock și weather și ceva. Trimit automat notificări ca să setezi telefonul, bla bla. Phone manager, file manager, ceas, la la. Avem și LinkedIn preinstalat, booking.com, Netflix și Facebook. Și aici ceva jocuri, manu, game space, unde să îți adau jocurile care vrei să ruleze mai bine. Hey Fun și Solup, nu știu ce sunt. Hey Fun. Minigames, pentru vloguri să creezi diverse efecte video. Realme, link e ăsta cu contul de Realme, o să le setez după aceea, nu vreau acum. Vreau să mă mai uit pe aici, prin interfața asta. Cont de Realme, da? Realme Lab și About Phone. Avem așa, Realme GT, versiunea UI 2.0, Android 11, procesorul cu 8 GB de RAM, 128 de GB, din care 110 disponibili. N-are SIM acum, normal, că nu i-a pus nimeni și asta e. Bun, telefonul arată bine, o să fac toate testele pe el și în cadrul review-ului final o să revin cu o părere clară dacă merită sau nu merită acest terminal la acest nivel de preț. Mie personal mi se pare o achiziție bună din punct de vedere raport calitate-preț. Adică sigur la 2500 poți să iei și alte telefoane, poți să iei unul mai ieftin și să rămâi cu bani sau poți să iei un fost flagship disponibil acum la 2500. Dar ăsta are tehnologii de ultimă generație, adică are procesorul foarte bun și stocarea foarte bună, ceea ce cred eu că justifică destul de mult achiziția lui la acest nivel de preț. Hai că am terminat și toate testele pe el, adică de autonomie, de putere, chestii de-astea, facem imediat și de sunet și de video. Un terminal de tipul flagship killer, adică își dorește să concureze cu terminalele de top din industrie, dar la o fracțiune din prețul acestora. În principiu, cam are de câștigat, adică are procesorul de top din 2021, Snapdragon 888, chestie pe care n-a reușit-o nici Poco la ora actuală. Doi la mână, stocare de mare viteză, UFS 3.1, deci totul se mișcă mult mai rapid, adică inclusiv partea de filmare, de foto, editare, jocuri, video, aplicații, toate se mișcă la nivelul de flagship și nu la nivelul de mid-range. Cameră foto de 64, se vede foarte bine, sunt poze de foarte bună calitate. O baterie de 4500, sigur că, așa cum am spus la fiecare model, preferam să fi pus 5000, dar
Diferența între 4500 și 5000 este de 2-3 ore maximum, adică e ok, aș fi preferat să fie cea mai mare, dar merge și 4500 și asta, spre deosebire de alți competitori, are și tehnologie de încărcare rapidă cu 65W. Rămâne de discutat chestia asta, se pare că tehnologia de încărcare rapidă creează probleme bateriei în timp. Dar nu în primul an sau așa, adică după 2-3 ani de utilizare scade capacitatea bateriei. Fiecare acum alege ce vrea. Mie mi-ar plăcea să pun telefonul pe undă la wireless de mare viteză, să-l las 10 minute și să-l iau și asta să fie toată interacțiunea cu încărcarea. Să nu fiu nevoie să-l pun la un cablu undeva, să există mereu riscul ăla că te împiedici de cablu, trage cățelul de cablu etc. și telefonul tău aterizează pe jos. Există la ora actuală încărcare wireless cu 50W la Mi 11 Ultra sau așa, însă n-am avut încărcător wireless cu care să experimentez, să vedem cât de repede se încarcă. Însă, în 10 minute de încărcat rapid, el își ia mai mult decât necesar, adică și a 40-50%. Astfel încât chiar dacă consumi restul peste zi, până mai ajungi seara, îl mai pui 10 minute, l-ai luat. Deci nu trebuie mai mult, adică nu trebuie lăsa până la 100% și așa mai departe. Și așa pe cablu este de evitat încărcarea la 100% și descărcarea completă, mai ales când sunt telefoane de la brandurile mai mici. Într-adevăr, și nici alea, am întâlnit și Samsung-uri care după ce au rămas cu 0% s-au blocat și am văzut discuții pe forumuri de cum să le resuscitezi. Dar, în general, problemele tehnice și așa apar la brandurile mai mici, nu la alea foarte cunoscute, unde tehnologia e cât de cât safe. Ăsta nu are încărcare wireless, deci dacă v-ați gândit că luați la 2500 un terminal flagship și are și încărcare wireless, nu, ăsta nu are. Slot de carduri nu are. În schimb, au păstrat mufa de căști de 3,5 mm jack, au o margine care pare metalică, care arată premium, culoarea asta pe spate care se schimbă în funcție de cum cade lumina și avem doar 3 senzori foto. Pe lângă cel de 64 avem una de 8 megapixel ultra-wide, o cameră de 2 megapixel care e folosită la portrete și o să vă arăt că am făcut un test. Vă arăt ce teste benchmark am făcut pe el. Se confirmă la toate capitolele, este foarte puternic, este foarte rapid și autonomia a ieșit decent, adică n-ai ce să îi reproșezi overall, este peste Mi 11, care e comparativ cu ăsta la cam toate capitolele. Și ecranul este comparabil, însă nu are rezoluția mare de la Mi 11, deci principala diferență dintre Mi 11 și ăsta ar fi camera de 108 și ecranul cu rezoluție 2K. Haideți să vă arăt testele și după aceea mai discutăm pe baza cifrelor, că nu ne place să discutăm povești, ci mai exact cifre. Aici vedem un pic bateria. Hai să mai apropie o leacă. Hop. 4500 de mAh cu, v-am zis, 65W încărcarea. Super AMOLED. Cel Full HD 2400x1080 și 6.43 inch, adică este destul de compact comparat cu rivalii săi. Majoritatea rivalilor au mers pe 6.67, adică ala e cred că cel mai vândut format, și au mai fost de 6.7, 7.1, 7.2, 7.3, 6.70 și ceva, și au mai fost mai mici, de 6.5, dar 6.43 este una mai compactă și mai plăcută pentru cei care vor un telefon mai subțirel, mai plăcut în mână. Qualcomm Snapdragon 888 cu Adreno 660, refresh de 120Hz, vedem aici nucleele, nucleul principal Cortex X1 la 2.841, 3 nuclee A78 la 2.4, fac pariu că Qualcomm va scoate cât de curând 888 Plus, care să ducă nucleul ăsta principal la 2.9, 3.1 și anul viitor va fi 890 în mod sigur, care va fi un pic mai tunat decât ăsta, pentru că tehnologia duce și răcirea în ziua de azi duce astfel de procesoare cât mai puternice. 8 GB de RAM cu tehnologia nouă DDR5 și 108 de stocare,
mă rog, sunt liber 95 de stocare, deci vă dați seama cât de mult consumă din 128 de giga. Și avem așa, wildlife de 5800, deci mult peste terminalele mid-range, work performance 14900, deci mult, mult, ăla 1011 avea 11000, ceva de genul ăsta. Și un 740.000, 735.000 în AnTuTu, cu o încălzire destul de semnificativă de peste aproape 10 grade, da? Mă rog, după aceea a intrat ventilatorul pe treabă și a ținut-o cât de cât constantă, dar s-a încins. În schimb, la baterie avem 13 ore 44, la Mi 11 aveam 11 ore jumate sau 12, deci e cu o oră și ceva în plus, o gestionare un pic mai bună, cu o oră jumate în plus față de Mi 11. Iarăși, stocarea ultra rapidă care face diferența când avem de transferat sau de citit chestii, dar în general, jocurile video au fișiere de mari dimensiuni care trebuie citite. M-am jucat cu modul de noapte, că am vrut să văd dacă totuși oferă ceea ce promite în privința modului de noapte și vreau să vă arăt și poza asta, unde într-adevăr este o lumină galbenă de la un bec, dar telefonul a reușit să facă totul clar, fără să pixeleze nimic. Mi se pare unul dintre cele mai bune la acest nivel de preț. 2500 de lei, repet încă o dată prețul. A făcut corect procesarea și aici, prin geamuri. Aici la fel pot să văd ce mașini erau afară și detaliile mașinilor. La fel testul cu gangul, pe care multe telefoane îl pică și ard detaliile aici în spate. Ăsta nu l-a picat și putem să vedem și ce se întâmplă pe aici, ce branduri sunt, ce scrie și alte lucruri de genul ăsta. Un mod dual video, dar folosește camerele jumate-jumate, adică ți arată pe partea asta ce vede camera din spate și aici pe mine cât de vesel eram cu soarele în ochi. Fotografie de 64 de megapixeli cu toți pixelii, asta înseamnă că poți să faci o grămadă de zoom în ea și nu își pierde calitatea. Observ detaliile, observ detalii, aici a pixelat un pic, dar vedeți cât este diferența între poză și cât mărisem. Da? Abia acum pixelează un pic. Ok, super macro sau ultra macro, ceva de genul ăsta. Aici a ieșit focusul bun, deci poți să faci de undeva foarte aproape de obiectivul pe care vrei să-l faci. Funcția de portret mi-a plăcut, adică face blur-ul ăla pe fundal datorat camerei de 2 megapixeli. Și aici am încercat un joc cu camerele. Aici este pe cea principală, ultra-wide, deci se mă duce și vede și mai multe detalii. Apoi 2X. Dar este din aplicația de cameră, nu este optic. Și aici este un 5X și vreau să vă arăt pe 5X cât de bine se vede și cât de curat arat detaliile, dar na, asta prin procesare și prin folosirea pixelilor suplimentari. Și aici fotografii de aproape care au ieșit bestiale. Mi-a plăcut foarte. Oricum, senzorul de 64 de megapixeli nu prea dă greș. N-am văzut nicio implementare în care să dea greș. Aici am făcut iarăși chestia de care vă ziceam, camera ultra-wide, camera normală, zoom de 2X și zoom de 5X. Aici se vede totuși un pic pixelat, na. Overall, o cameră de calitate foarte, foarte bună. Haideți să vă pun testul de muzică. Aha. Are sunet destul de bun stereo, dar vin pe rând din ambele părți, adică mai tare în partea de jos și mai slabă în partea de superioară, vine prin cască cumva sunetul. Ecranul Super AMOLED de la Samsung nu mai necesită introducere. Este arhi cunoscut și arhi folosit de foarte multe flagship-uri anul ăsta.
În schimb, ei au ales varianta Full HD față de unii rivali care au mers pe varianta de rezoluție mai mare. Bun. Asta a fost cu Realme GT Flagship Killer. Sunt două variante, 8 GB de RAM cu 128 de stocare, care îți dă acces la funcțiile de bază și totuși destulă viteză și așa, dar te complici mult la partea asta de filmare, fotografiere, pe care trebuie să le transferi tot timpul în altă parte. Mai ales dacă călătorești des sau mai ales dacă ai evenimente des la care mergi, se va umple și va fi complicat. Pe de altă parte, totuși, îți ajunge destul de mult și, în general, românii după câteva luni își schimbă telefonul și aia e. Versiunea de top are 12 GB de RAM și 256 de stocare, ceea ce ar fi suficient pentru oricine și, într-adevăr, este mai performant un pic, dar prețul e 2800, adică mai urcă cu vreo 300 de lei prețul. Acum fiecare decide în funcție de buzunar dacă merită sau nu merită. Eu vă recomand versiunea de top pentru stocare mai mare. Asta este, spuneți-mi cum vi s-a părut și vouă Realme GT și dacă este un flagship de cumpărat, lăsați-mi un comentariu pe tema asta. Mie mi-a plăcut și cred că o să-l folosesc o perioadă și după aceea mai revin cu un review mai complet, mai detaliat, după folosire îndelungată. Am uitat să vă zic o chestie, camera de pe față e de 16, deci cu ecran, exact ecran Super AMOLED 6.43 cu camera de 16 megapixeli în display. Cam asta a fost cu Realme GT, încă o prezentare înainte de lansarea oficială în România, sper să avem cât mai multe și sper să avem cât mai multe telefoane de genul ăsta care să vină și la diverse concursuri. Ne auzim în curând cu teste și tehnologii noi. Baftă, ciao! Cu sprijinul mobiledirect.ro, huse și accesorii pentru telefonul tău.